Bună dimineața, dragilor! După cum vedeți, eu am început cu un pahar de apă, am început să beau apă ca să nu mai am usturin la stomac, iar apoi o să beau această sticluță de vitamina C. Am început și eu și David să le folosim. Nu o să-i pregătesc mina de mic dejun, folosesc aceste cereale de la Alpha Bites, peste care o să adaug doar puțin de lapte cald. Îmi plac aceste cereale pentru că nu au nimic adăugat și îi plac și minade și mă bucur tare mult. Acum pentru mine o să mănânc la fel lapte cu cereale. Eu folosesc aceste cereale fine de ovăz, peste care adaug lapte și dau la microunde pentru 2 minute. Iar ca să nu fie prea simplu, o să mă dau o banană, un pic de unt de migdale și un pic de sirop de arțar sau de miere. Bineînțeles că trebuie să-mi fac și o cafea. Dacă sunteți gravide, aveți voie să beți o cafea pe zi. Deci, după cât de obosită sunt, am nevoie de această cafea. Am descoperit recent acest lapte de ovăz. Mama Oat Barista e foarte bun și vă recomand. Văd un pic răcoare aici jos. Am pus mila de un pic de desenii și dacă tot spun de desenii, că au fost mulți care mă întrebați dacă eu îi dau mila de desenii, da, sunt de acord să dau desenii milade, dar cu program. Adică nu o las acolo și uit de ea. Are program mereu la desenii. Știu că David îi dă când mai sunt la muncă mai mult decât trebuie, dar în principal milada are program. Cel puțin cu mine are program. Am primit pachet din România și vreau să vă arăt și vouă câte ceva, poate nu tot. Bine că nu-i mult, dar am primit cadou de ziua mea de la Dana. Asta e un pic ruptă și am să o desfac încetul. Mei mi-au trimis ceva, cred că zacuscă și din astea. Și sora mea mi-a trimis ceva și vreau să vă arăt și vouă repede. Asta e de la Dana, Dana și Stun. Trebuie să specific că sunt 2 Dana care mi-au trimis. Wow, cred că ăsta e cadoul meu, mi-a zis că e ceva de sticlă. Wow. E un borcanel. A friend loves at all times. În proverbii, wow. Sunt curioasă și vedeți, e un borcanel cu multe hârtioare înăuntru. Dar ce drăguță! E curioasă ce e pe hârtioarele astea. Pe hârtiuții. Vai, cât de fain! Sunt versete din Biblie. În sârguință fiți fără preget. Fiți plini de râvnă cu Duhul. Slujiți Domnului. Nu vine să cred! Ce fain, Dana! Vai! De multe dureri are parte cel rău, dar cel ce se încrede în Domnul este înconjurat cu îndurarea lui. Psalm 32:10. Vai, cât de frumos este! Adică, nici nu mă așteptam să fie scris, credeam că e un obiect de decor și ăsta e plin cu versete. Imaginați-vă, versete de la un prieten cum ar veni. Imaginați-vă că aveți o zi grea și vă duceți la acel borcanel și luați un verset. Cât de frumos e! O spus ea că e un cadou pentru suflet și ăsta chiar e un cadou pentru suflet. E cel mai frumos cadou pentru suflet. Mai ales că nu am primit un cadou așa care să fie cu starea mea de suflet din vremea asta și atât de mult mă bucur. Îți mulțumesc. Mulțumesc tare mult, draga mea. Păi văd că mi-a mai trimis câteva lucruri pentru Milada. Asta cred că e un set pentru Crăciun. E o bentiță, da, cu urechi de ren. Da, și o bluziță cu ren, e pentru Crăciun, pentru Miladu, ce frumos. Dar ea e la desene. Nu o deranjez pentru că e foarte somnoroasă și mofturoasă și nu o să mă lase să fac nimica. Și ăștia cred că sunt pantalonași. Aici nu cred că e pentru Miladu, asta că e mai așa. Da, e pentru Nathan. E pentru Nathan. Un costumaș.
cu Batman. Vai, dar ce pantalonași mici. Și Milada o primit cadouri de când eram burtic și zicea Milada, ce iubită și binecuvântată ești. Și tu, Nate, nu uite ce binecuvântată ești, vai, ce faine sunt muselinile astea. Uitați, avem și 2 muselini. Ador muselini, deci la Milada foloseam foarte multe și niciodată nu strică, ce drăguț. Apoi avem aici o lumânare. Asta e pentru mine, sigur. Ador lumânări. Pateu vegetal. Deci, după cum știți, Dana mă cunoaște foarte bine și i-am spus într-o zi că mi-era poftă de pateu vegetal. Am venit să cred că mi-a trimis pateu vegetal, e cea mai tare. Și apoi avem niște cărticeli, mica mea carte despre culori. Ce frumoasă îi! Ia uitați! Și așa micuț. Wow, și mai avem o cărticică, Alba ca zăpada și 7 pitici. Doamne, cât mi-a plăcut mie Alba ca zăpada și cenușărea asta când eram mică. Ce frumoasă îi! Și avem ceva cu pepeni. Vai, îmi vine să-l mănânc. E săpun. Bine că scrie săpun, că l-aș fi mâncat cât de bine miroasă. Aici avem... am văzut un vlogul cu horul de la Jumbo. Acele șervețele care nu lasă să transfere culorile. Ce fain, mulțumesc tare mult. Chiar nu am văzut niciodată din asta. La tine am văzut prima oară. Dar nu mai am cărticică. Și aici avem popcorn cu brânză. Aici nu găsesc popcorn cu brânză în magazin normal. Cred că doar la Polonești. Cu un găsim, dar cu brânză. O să vadă David că el îi mănâncă. O să mi le iei imediat. Avem ceva pentru Miladu, ce-mi plac mie astea așa de lemn. Jocurile astea, ce frumos e. Și Milada îi plac tare mult. Uite, Miladu! Da? Da. Da, n-ai spus tu că o să-mi placă tare mult cadou pentru mine. Să știi că ăla e favoritul meu, deci e superb. Și asta îi știu și locul, o să fie aici așa în sufragerie. Mulțumesc tare mult, pup! Am să vă arăt de ce mi-au trimis ai mei. Și scurt, pentru că nu vreau să fie un vlog în care vă arăt numai pachete și din astea. Mei mi-au trimis un borcan de compot de muri. Îmi place atât de mult, mi-au trimis tura trecută. Dar ce frumos mi-au împachetat ei. Aici mai avem un compot de muri, miam. Aici am Gaby, ai mei au fost la Gaby și au găsit la Gaby și atât de mult m-am ofticat, sincer, că aș vrut să fiu cu ei. Am Gaby la borcan, zacuscă de Gaby, au zis mama că mi-a trimis toată zacusca care o mai avea, că ea o să fac alta. Deci nu știu dacă aici e numai zacuscă sau mai este și altceva. Compot, tot compot de muri, gogoșari în sos, zacuscă avem din nou, zacuscă, să am zacuscă acum din nu mă mai plâng că mama trimite mai multe că am rămas fără zacuscă. Am alte ghebli la borcan, îmi plac tare mult ghebli, bineînțeles sunt zacuscă, dar îmi place să le faci cu maioneză, le sfărvițești și fac cu maioneză și mănânc cu pâine, tot gogoșari în sos. Și mai îmi place să le fac cu ou și cu mămăligă, ghebli și gogoșari în sos. Mulțumesc mamă, mulțumesc tată, vă iubesc tare mult. Aici am ceva de la sora mea. Ea mereu îmi trimite și eu mereu uit să filmez. Am zis că mai sunt câteva lucruri și pentru cumnata și sora mea. Aici e un truc, dar nu știu cu ce e. Sunt 2 felicitări. Asta e pentru sora mea, dar nu o să vă arăt. Și asta e pentru mine. La mulți ani, blonduța mea. Astea sunt poze cu noi, de când eram tineri și slabi. Mulțumesc, blonduța mea. Aici mi-a trimis niște hrișcă expandată. Am fost foarte curioasă să încerc această hrișcă. Eu mai mâncam hrișcă, dar nu expandată. Iar aici avem cărticele. Sincer, astea nu cred că sunt pentru mine. Am să-l dau deoparte. Mai avem... Asta e cadou pentru mine. Wow! Mi-a trimis un set de rujuri de buzi de la Anastasia Beverly Hills. Mulțumesc! Mi-a mai trimis un amestec de seminții. Încă o fungă de hrișcă expandată. Mac, i-am cerut mac. Ador macul.
Și asta e bun și pentru somn, dacă aveți insomnie. Mi-a trimis și șofran. Ce fain. Îmi place tare mult șofranul ăsta. Și cred că e tot cadou pentru mine. Vai, ce fain. Mi-a trimis o lumânare, cred, da? Cu pepeni. Are pepeni înăuntru, vai. Și miroase și tare frumos. Avem un parfum de la Elizabeth Arden. Wow. Wow. Trebuie să-l miros. Trebuie să-l miros pentru că eu parfumurile greu nimeresc un parfum, dar sora mea știe asta. Îmi place. Nu-i puternic și nu-i dulci. Că eu asta am problemă. E un pic așa acruț. E cu ceai verde. De asta. Ce frumos miroase. Și mai am aici un set. Kit pentru ochi sensibili de la Roche-Posay. Apă micelară și un rimel. Ce fain! Eu chiar am ochii sensibili, mereu plâng când mă machez. Credeam că am terminat, dar mai am ceva aici. Mi-a trimis și o pungă de semințe de dovleac. Milad, ai grijă să nu cazi. Vrei să vii jos la mama? Semințe de dovleac. Tărâțe de ovăz. O pungă de lapte instant din 5 cereale. Orez, mei, ovăz, porumb, grâu și soia. Abia aștept să încep. Și mai am câteva pungi. Mi-a trimis lapte soia integral. Asta îi place lui David, cea mai mult și mie, sincer. Și mi-a mai trimis așa 3 pungi. Da, nu pleca cu ele de aici, da? Iar aici avem cărticele. Nu mi-a venit să cred. La noi în țară cărticele sunt mult mai ieftine. Asta mi-a zis că e pentru Nathan, că e prima mea carte jucării. Aici avem primele mele 100 de animale, primele mele 100 de cuvinte. Și asta e pentru mine, Agatha Christie, Noapte pe Nil. Îmi place Agatha Christie, adică mi-am plac astea de detectiv, filmele și cărțile. Ce fain! Și avem Yummy, alimente delicioase. Și în română și în engleză. Mi-a spus ea că o să fie niște cărți. Mă bucur tare mult că, după cum știți, eu învăț pe Milada ambele. Primele mele 150 de cuvinte în limba engleză. Ce fain e și asta! Wow! Sunt cu caractere din Disney. Sunt mai multe dubluri pentru că trebuie să dau și surorii mele. Și de asta nu știu care să vi-l arăt. Dar știu că am câteva cu animăluțe care mi-au plăcut tare mult. Da, astea două. Deschideți cartea, atingeți animăluțul și scoateți zgomot. Ce fain e ce oaie! E pentru Milada bunită cu animăluții. Look, rabbit! Eu nu știam că iepuri și am avut atâția iepuri fac zgomot, niciunul nu mi-a făcut zgomot. Până să l-am pe Boaz, el face zgomote mereu. Cu pisicuță, Milada e nebunită de sunet la pisicuță, stați să vă arăt. Ia Miladu. Cat. Miau. Și mai avem așa cărticele mici cu animăluții, cu numerii, tot așa cu animale din pădure și culori și forme. Da, acum de cărți, mulțumim tare mult, surioara mea. Da, cam asta a fost tot ce am primit. Am să continui vlogul și ne vedem mai apoi. Who is there, boys? Tu lăptic la guriță, tu. Ce Boaz? Bo! Yes, he touched your hand.
Take Boaz outside. Take him out. Hey, hello. Right? Where are you going? Look, Milado, there. Wendy, there. Boază iubirea lui Milada, Doamne, așa, îl mai fugărește și îl mai iubește. Și îl mai ceartă dacă nu stă. Unde se duce iepurașul ăsta, Milada? Unde se duce? Unde te duci? Mai aveți în bucătărie să pregătesc ceva pentru la prânz. Au venit și David acasă, numai bine. Nu mă așteptam, dar mă bucur că a venit. Am aici niște ciorbițe care să-i dau Miladei, pentru că îi place tare mult și vreau să învăț să-i dau în fiecare zi supă sau ciorbiță. Iar pentru noi, bineînțeles că dacă Milada o să vreau să dau și ei, o să fac niște burgeri vegetariani. Sunt niște burgeri vegetariani și vreau să-i încerc. Acum o să vă arăt ingredientele. O să folosesc salată verde. Ăștia sunt burgerii, sunt plant-based, adică cred că sunt din soia. O să pun și o felie de brânză, roșii. Aici am luat niște chifli pentru burger organici. Abia aștept să încerc, mi se pare că arată foarte fain. Da, mama! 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 Miladu a venit să mă ajute la treabă. Ai venit să mă ajute la treabă, Miladu? Da? Ce? Și cum spuneam, acum o să pun ăștia la prăjit și apoi o să ansamblez burgerul. Frumoasa ta mică lui mami. Ține-mi dedica mică aici. Milada încă e bolnăvioară, să știți că am avut niște zile foarte grele. Chiar dacă n-am apucat să filmez, vreau să vă spun că nu mereu e așa de ușor, a fost foarte greu zilele astea. Unde plecăm? Unde plecăm? Unde plecăm? Gustarii. Eu mereu îmi fac ceai. Am mai făcut o cană dimineața, dar am uitat să o filmez. Am mai făcut una acum. Stai ceai cu căpșuni și cu soc. Iar aici mi-am luat un iaurt. Asta e pentru mine. O pară pentru Milada. Îi dau pară. De obicei dădeam ori iaurt, ori biscuiti, ceva. De exemplu, ăștia, biscuiți ăștia îi dădeam ei mereu. Am avut probleme cu constipația și ea nu am avut până acum. Și încerc să-i dau fructi, gen pară, struguri. Îi mai fac compot ca să nu mai aibă probleme cu constipația, că mi-o plâns mititica. Iar eu mai am și o Eugenie, poftă de ciocolată atât de mare în ultima vreme și mă abțin cu greu să nu mănânc ceva dulci. Asta am eu ca și gustare. O să curăț asta și o tai lui Milada și beau și cana asta de ceai. Da, văd că nu vrea nimica. Și cât se răcește ceaiul, vreau să vă arăt că am dat lui Milada comandă. Asta e din Zara. De o geacă. Mi-a plăcut atât de mult geacă de iarnă, că ea nu avea. Ce drăguță, mi-a plăcut culoarea tare mult. Și că e foarte grosuță. Că are niște gecuții, dar sunt de toamnă, adică sunt de ploaie și sunt subțiri. Și zilele astea au fost foarte, foarte frig și nu aveam ce să-i dau.
Am luat mărimea 12-18. Uitați, așa arată și înăuntru. Cred că o să fie un pic mare, dar nu mai bun. Aici e cartea care v-am spus eu că a venit cadou întârziat. Se cheamă Waste Not și te învață cum să folosești totul din fructe, din legumi, îți dă și rețete. E super și am zis că o să mă uit să caut o rețetă pentru diseară. Dacă nu găsesc, o să văd eu ce o să fac, dar poate găsesc ceva la care să am toate ingredientele. Oricum, e o carte superbă, o găsiți pe Amazon și se cheamă Waste Not. Pentru ce m-am decis să fac salată de ghebi cu maioneză, dacă tot am primit ghebi de acasă, voi mărunți ghebili și apoi voi face o maioneză și o să amestec doar ghebili cu maioneza. Iar pentru că mi-a mai rămas un pic de maioneză, o să fac o salată de țelină cu rățelină, o dau la răzătoare și apoi o adaug în maioneza rămasă. Și un pic de sare. E foarte, foarte bun. Iar pentru milada o să fac o omletă și pâine prăjită cu Philadelphia, că nu vreau să-i dau așa de multă maioneză. O să-i dau și să guste un pic de țelină cu maioneză, dar nu vreau să-i dau ghebi. Servez salata cu roșii și mai dau un pic de piper și cu pâine prăjită.